Am venit la Ardul Vii, am venit la Ardul Vii, fiindcă nu suntem copii, fiindcă nu suntem copii, suntem niște pochestranți, suntem niște pochestranți, cei mai tari ministranți, cei mai tari ministranți, sfeșnilarul luminează, sfeșnilarul luminează, când slujba se celebrează, când slujba se celebrează, liturghing eu mă numesc, liturghing eu mă numesc, și pe toți îi zăpăcesc, și pe toți îi zăpăcesc. Eu sunt lectul Raiciu, Eu sunt lectul Raiciu, și-s blondă ca Pikachu, și-s blondă ca Pikachu, de patera se nevoie, de patera se nevoie, le face la toți pe voie, le face la toți pe voie. ea e vin și e micuță, Ea e vin și e micuță, frumușică și drăguță, frumușică și drăguță, Apisaur mă numesc, Apisaur mă numesc, și cuvintele rostesc, și cuvintele rostesc. nu-l uităm pe Ampulix, Nu-l uităm pe Ampulix, fără el tot lui fix-pix, fără el totul fix-fix. prost milion și el sosește, Prost milion și el sosește, mâinile ni le încălzește, mâinile ni le încălzește, pot ironic s-a nervat, pot ironic s-a nervat, apa vino a transformat, apa vino a transformat, pică derniță eu sunt, pică de niță eu sunt, scot întotdeauna fum, scot întotdeauna fum. Tamizaur este bun, Tamizaur este bun, pune praful pe cărbun, pune praful pe cărbun. însă acum am terminat, Însă acum am terminat, am greșit, ne-am încurcat noi. Tavizar este supus, Tavizar este supus, prinde ostile de sus, prinde ostile de sus. însă acum am terminat, Însă acum am terminat, de cântat și prezentat, de cântat și prezentat, iar acum noi vă lăsăm, iar acum noi vă lăsăm, că merem să ministrăm, că merem să ministrăm. nu fi atât. Și să încheiem din rugăciunea Sfântul Pikachu, ocrotitorul pochestranților, Roagă-te pentru noi!